Sunt Florentina și mă bucur tare mult că am ocazia să vorbesc cu voi despre un subiect extraordinar. Academia Femeilor reprezintă un proiect educațional care oferă evenimente, seminarii, tabere, workshop-uri, în așa fel încât voi, femeile, să aveți parte de o îmbunătățire a calității vieții. De ce spun asta? Pentru că încercăm să ajutăm femeile din toate ramurile sociale. Încercăm să creăm unitate, să învățăm femeile să se cunoască mai bine și să experimenteze anumite lucruri, apoi constituim centre în orașele din România, în așa fel încât voi să beneficiați de toate lucrurile pe care noi vom veni să vi le arătăm și să vi le povestim din experiența personală pe care o avem. Și acum mă gândesc la mișcare și la stil de viață echilibrat, cu alimentație, cu un mod în care gândim și mod în care ne canalizăm energiile. De asemenea, vorbesc despre faptul că, da, noi femeile suntem purtătoare oarecum de informații pe care ar trebui să le împrăștiem în jurul nostru. Asta își propune Academia Femeilor, să te ajute să înțelegi și să îți organizezi viața în așa fel încât să ai și bunăstare materială, dar ai, în primă, capacitatea de a transmite tu mai departe celor de lângă tine ale informații de care ei au nevoie pentru ca calitatea vieții să se îmbunătățească. Te aștept pe academiafemeilor.ro.